Garfield. Robotul. Prânzul va fi gata în câteva minute. Am făcut o căniță de vită. Odi, iar ți-ai lăsat prin casă jucăriile. Nu e prima dată când ți s-a întâmplat. Dacă nu-ți lași tu jucăriile împrăștiate, atunci își lasă Garfield una din farfuriuțele de mâncare. Precum e și asta. Dacă le umple mai des, nu le-aș lăsa peste tot unde ai putea să te împiedici de ele. Prieteni, trebuie să învățați să vă strângeți lucrurile. Oh, nu, cine ar putea fi? Am impresia că jumătate din viață mi-am petrecut-o strângând după animale. Da? Bună ziua, domnule! Nu credeți că jumătate din viață vă petreceți strângând după animale? Tocmai am spus asta. Ei bine, am soluția la problema dumneavoastră. Priviți! Minunea nou-nouță a secolului, reîncărcabilă, robotică, acționată digital. Curățel 7000! E un robot. Nu e un robot obișnuit, domnule, ci unul care vă poate păstra casa strălucitor de curată, organizată și imaculată. John are dreptate. Știu că nu se întâmplă des, dar are dreptate. Am cam făcut dezordine în casă. Nu el ar trebui să strângă toate după noi? Anunță-mă când vei termina curățenia. Mă duc să-mi fac un sandwich. Să vă fac o mică demonstrație. Îl voi seta pe robot pentru curățenie. Ăsta va fi un sandwich de proporții istorice. Mai întâi, pâinea. Apoi am nevoie de ceva între cele două felii de pâine. Mai exact, de toate. Să începem. Muștarul e suficient pentru început. Ia să vedem. Stai, ciudat. Credeam că am pus deja pâinea. Ia bine, cuptorul, vezi? Dăm sandvișul înapoi sau o pățești? Dacă mă gândesc, păstrează sandvișul. Eu mă duc să-mi iau pizza. Potrivire. Hei, lasă-mă, încetează! Dă-mi drumul! Nu vreau să fiu aici! Nu suport să stau aici! Hei! Iată sandvișul meu! E destul de bun? Oh, bună, Odi! Nu-ți dau nicio bucățică din sandvișul meu! Ai idee ce ni s-a întâmplat mai devreme? Nici eu. Să aflăm ca să facem să nu se mai întâmple niciodată, a? Semnați aici, domnule Arbuckle, iar curățel 7000 va fi al dumneavoastră în schimbul a $7000. Mai întâi vreau să văd ce a făcut.
Oh, foarte frumos. Foarte frumos. Nu mi-amintesc să fi avut o cameră de zi atât de curată. Așadar, batem palma, domnule. Semnați aici, iar robotul vă va face curat în casă în fiecare oră din fiecare zi. Nu! Te rog, nu cumpăra robotul ăla! Te rog, nu cumpăra robotul ăla! Te rog, nu cumpăra robotul ăla! Am spus că n-ar trebui să cumperi robotul? Nu! Nu! Domnule Arbuckle, se pare că v-ați făcut cu un robot. Iată manualul de instrucțiuni. Oh, Banii vi se pot înapoia. Voi trece mai târziu pe aici să văd cum merge. voi doi nu o să mai distrugeți casa de acum înainte. Da, pentru că nu o să supraviețuim. Eu nu citesc niciodată manualele de instrucțiuni. Nam-nam. Presupun că nu e posibil să te conving că sunt un borcan de zmeură uscată, nu? Ajutor! Iar în robot. Poate că Ode o să mă scoată de aici. S-a zis cu speranța mea. Ode, amice, trebuie să facem ceva în privința robotului. Întrebarea e ce să facem. Ai vreo idee? Nu, tu nu ai nicio idee. De ce mă obosesc să te întreb? Odi, ăla-i manualul de instrucțiune al robotului. Poate că ai avut o idee, dar n-ai știut. Bine, cred că știu. Avem nevoie de cineva care să-i distragă atenția găleții ălea. Odi, vechiul meu prieten? Ia! Să vedem, secvență de reprogramare. Bine, am schimbat programarea. În loc să strângă după animale, vă face curat după proprietarii de animale. Hei! Nu după mine, robotule! Fă curat după motan și câine, nu după mine! Nu trebuie să fugi după mine! Sunt stăpânul tău! E casa mea! Să vedem dacă lui John îi place. Nu după mine, după ei! Încetează! Măgădiile, încetează! Nu! Să-l oprească cineva! Ce părere ai, Odi? Ar trebui să-l oprim? Ajutor! Ajutor! Sunt curat! Serios, sunt curat!
Regret, prieteni. Nu mi-am dat seama ce face. E vina vânzătorului. Trebuia să mă avertizeze. Ei bine, am o idee cu privire la el. Domnule Arbuckle, am venit să văd cum vă descurcați cu roboțelul Curățel 7000. Hei! De unde e noroiul ăsta? E îngrozitor! Cum o să mă spăl eu acum? Încetează! Nu! Nu! Eu te-am proiectat! Nu te poți întoarce împotriva mea! Nu! Nu! Ajutor! Voi scăpa de robot, îmi voi recupera banii și... Să-mi recuperez banii! Trebuie să-l fac pe domnul Sellers să-mi dea banii înapoi! Domnule Sellers! Robotule! Hai, Odi, să intrăm să facem mizerie în apartament.